Bun, sunt Piu Samuel, bună ziua, sunt ortoped pediatru. Probabil că ați auzit despre screeningul de displazie de șold, așa-i? Bun. E foarte important. Pe scurt, e un subiect foarte amplu, displazia de șold nu poate fi rezumată într-un slide. Eu am rezumat într-un slide pentru că ce e important pentru dumneavoastră e când se face, între 4 și 8 săptămâni, maxim 8 săptămâni. În general se recomandă 4-6 săptămâni pentru că în perioada respectivă șoldurile sunt cartilaginoase, adică sunt moi. În momentul în care noi putem face o ecografie simplă, neinvazivă, o ecografie care nu doare, e doar disconfortul copilului că îl ținem într-o anumită poziție. Prin ecografia respectivă stabilim niște unghiuri și observăm dacă șoldul respectiv are potențial de luxație. Luxația îi bai dacă se întâmplă. Așa că la 4-6 săptămâni, dacă avem o luxație, e momentul în care putem trata simplu, zicem noi, atât, un ham. Prin hamul ăsta, în 6-12 săptămâni, în funcție de evoluție, avem rezoluție în 90% din cazuri completă. În lipsa acestui ham și unui diagnostic tardiv, ajungem la multiple operații și la un disconfort mare și pentru dumneavoastră și pentru bebeluș. Bun. Prognosticul, depistat precoce și corect, prognosticul e foarte bun. De când sunt în Oradea, de vreo 3 luni, am avut vreo 3-4 situații în care medicii de familie au trimis la screeningul de displazie de șold cu bilet de trimitere către ortopedie la 6 luni pentru radiografie. Din păcate, la 6 luni, dacă facem o radiografie și vedem că șoldul respectiv e luxat, e prea târziu. Prea târziu pentru un tratament simplu. În momentul ăla începem deja să ne gândim la prima operație și să programăm a doua operație și alte inconveniente. Hai să vorbim și despre sistemele de tip marsupiu. Nu avem dovezi că previn sau că produc displazia de șold, însă avem argumente clare biomecanice că ajută la stimularea formării unui șold cât mai aproape de normal. Deci nu-i tratamentul displaziei de șold, ci pur și simplu încurajarea unei biomecanice bune a șoldului. Când se poate, de la ce vârstă, asta noi de obicei recomandăm să se citească instrucțiunile producătorului. Principiul de la 3 kg, 3 kg jumătate, atunci cât mai mult se recomandă sistemele marsupiu, până la 6 luni, atunci e perioada cea mai optimă, ca să zic așa. În perioada asta putem împiedica dezvoltarea displaziei de șold. La primul consult, ce mai urmărim? Torticolisul congenital. Ați auzit cu siguranță. E o diformitate, zicem, a capului și a gâtului. Avem o contractură pe mușchiul sternocleidomastoidean. După naștere, părinții, fie imediat, fie mai târziu, simt aici să zicem, o gâlmă. Bine, unii zic o tumoră, unii o gâlmă, noi zicem o livă. Bun, e o livă în structura mușchiului. Practic e o contractură a sternocleidomastoideanului care determină înclinarea capului către partea contractată și fața pe partea cealaltă. E foarte important să-l depistăm la primul consult, pentru că cu tratament recuperator, în 90% din cazuri, se vindecă până la vârsta de 6 luni. Altfel, dacă nu îl depistăm precoce, apar asimetrii faciale care devin ireversibile după 2 ani. Da? Deci, la vârsta asta de 12-18 luni, discutăm despre operație. Ok? De asta zic, la primul consult urmărim și asta. Bine? Următorul aspect despre care sigur ați auzit, piciorul strâmb congenital, tot la primul consult, ne uităm la piciorușele bebelușului. Iarăși, ca și displazia de șold, o patologie foarte complexă, dar care, tratată cum trebuie, poate ajuta copilul să meargă ca un copil normal. Bine? Fără nicio repercursiune, fără nicio problemă. Așa se prezintă la primul consult copilașul. Metoda pe care o urmăm este metoda Ponseti. Este o metodă pe care am învățat-o de la profesorul Cosma din Cluj. El e unul dintre puținii din România care au învățat-o de la dr. Ponseti. Este o metodă eficientă. Înainte copiii erau puși pe masa de operație cu urmări foarte grave, cu redori, cu dureri. Asta e o metodă naturală, să zic așa, fiziologică, pe care urmărim săptămâna 1, 2, 3, 4, 5, uneori mai mult, uneori mai puțin.
corectarea progresivă a piciorușului, în săptămâna 5, dacă considerăm că trebuie, o mică operație prin care eliberăm tendonul ahilian. Etapa cea mai grea din tratamentul ăsta este etapa părinților, nu a copilului. Asta e după ce scoatem gipsurile în săptămâna 5, piciorușele sunt normale. Urmează etapa aceasta de orteze, care trebuie purtate în general pe perioada somnului, până la 4-5 ani. Dacă nu se poartă asta, cam 90% din cazuri recidivează și atunci o să avem nevoie de operații. Este o etapă grea pentru părinți, pentru că bebelușul dumneavoastră nu va ști cum e fără ele. De asta zic pentru dumneavoastră că în fiecare seară, în fiecare după amiază trebuie să le puneți, trebuie să măsurați, așa. Dacă nu, copil mare, picior strâmb congenital, incapacitate de a călca, normal. Mai urmărim un subiect, să zic așa, puțin fierbinte. Kinetoterapeuții uneori îl supradiagnostichează, talvalg, probabil că ați auzit. Ăsta este un talvalg adevărat. Da? Piciorușul, din cauza înghesuirii din uter, practic se naște așa, cu piciorul aproape de gambă. Sunt și forme mai ușoare când ajunge mai la 90 de grade. Este o afecțiune benignă, e o afecțiune care apare, formele ușoare și medii apar la 40% din nou-născuți, iar în funcție de gradul deformării sunt mai multe tipuri. Cele ușoare și medii se tratează de către dumneavoastră sau kinetoterapeuți, masaj acasă, efectiv, cu rezoluție în 3-6 luni, iar ortopedic de către noi, în funcție de gravitatea afecțiunii, prin imobilizări gipsate, la fel ca la piciorul strâmb congenital, doar că invers. Bun, dar cu evoluție foarte bună. Asta tot la primul consult urmărim. Dacă vedeți ceva care nu vi se pare în regulă, e simplu. Mergeți la medic. Nu așteptați, nu căutați informații pe internet. Neurolog, pediatru, ortoped, pediatru vă vom răspunde la întrebări. Din cauza sistemului neuromuscular imatur, copilul între 1 și 3 ani are un mers diferit de cel al adultului. Pentru a avea un balans bun, vedem cum lărgesc baza de susținere, vedem aici o flexie mare pe coapse, de multe ori merg cu mânuțele în extensie, toate astea pentru a avea un echilibru cât mai bun, este un mers fiziologic. Avem câteva pattern-uri de mers, să zic, copilul meu merge pe vârfuri. Este o etapă din dezvoltarea mersului, o etapă normală până la o vârstă. În jurul vârstei de 2-3 ani. După 3 ani deja ar trebui să vă cam adresați, ca semn de alarmă. Dacă observați că e mai mult de 80% din timp e pe vârfuri, dacă observați că în momentul în care îl punem să stea pe călcâie își pierde echilibru, atunci ar trebui să vă adresați către ortopedie pediatrică să vedem cauza. Pot fi mai multe cauze, nu are rost să le menționăm, să vă încarc cu informații, dar ce trebuie să știți, după 2-3 ani nu ar mai trebui să fie asta, numai ca o joacă. Un alt pattern de mers, foarte frecvent, cu mersurile în interior. Îi zicem in-toeing. 3 cauze majore. O să luăm de aici. Ăsta e metatarsus adductus. Ăsta îl depistăm tot la primul consult. Când privim piciorușul de pe fața plantară, are o formă unui bob de fasole. Motiv pentru care copilașul când începe să meargă, merge cu vârfurile în interior. Patologia asta se remite prin masaj, în funcție de grad, în primul an. Dacă nu, de obicei punem fie 2-3 imobilizări gipsate prin care corectăm, fie o orteză. Dar e foarte important, dacă observați forma de fasolă, de bob de fasolă pe picioruș, să vă adresați. O altă cauză de mers cu vârfurile în interior. Știu că nu știu câți dintre voi aveți copii care merg deja. Poate că ați întâlnit situații, veniți și vă dăm diagnostic de anteversie col femural. Bun. Este dificil de imaginat. Eu obișnuiesc să arăt pacienților că trebuie să înțeleagă că nu are sens altfel. Acesta este capul femural și aici e gâtul. Asta e normal la noi, la adulți. La copilaș, unghiul ăsta, dintre col, gât și cap, este mai mare. Vedeți? Și atunci capul, când e privit de aici, lovește în bazin în față, ceea ce nu e comod, nu e confortabil. Și atunci când se pornește copilul la mers, ca să-l aducă capul înapoi în bazin, facem așa. Atunci e confortabil.
Asta e o etapă normală, etapă fiziologică. Unghiul ăsta scade până la vârsta de 10 ani, treptat. Ce ajută e să corectăm poziția în W, să punem turcește și dacă vedem că unghiul persistă mult pe la 90 ani, indicăm și kinetoterapie. Numai când e simptomatic, mergem mai departe către proceduri chirurgicale. Un alt pattern de mers, mersul cu vârfurile în exterior, tot așa mai multe cauze, una dintre ele e piciorul plat, după cum vedeți bolta e picată și atunci automat degetele merg în exterior și ăsta e unul dintre mersuri și ăsta e din cauza unei rotații la nivelul tibiei. Până la un moment dat, toate acestea sunt fiziologice. Un alt pattern de mers, mersul șchiopătat, sunt mai multe, am mers numai pe astea 4. Mersul șchiopătat e mai sensibil pentru că de cele mai multe ori ar trebui să vă vedem. Poate fi fie un semn către o patologie fără nicio importanță, să zicem așa, adică benignă, sau, după cum vedeți aici dintr-un articol, majoritatea cauzelor de șchiopătat pe vârste. Și aici avem sinovita tranzitorie, dacă ați auzit de ea, este ceva benign care în context inflamator se inflamează sinoviala articulației și copilul dezvoltă un mers șchiopătat. Asta e cu rezoluție spontană. Dar celelalte, printre care osteomielită, artrită septică și altele pe care nu le menționăm, sunt de obicei care pot pune viața în pericol copilului. De aceea, pentru un mers șchiopătat e un semnal de alarmă, în general. Evoluția fiziologică a unghiului, nu știam cum să-l numesc, unghiul femurotibial, unghiul dintre femur și tibie. Asta e tot fiziologic. La nou-născuți avem genul varum fiziologic. Copilașii au paranteze. Da, până la 18 luni avem un unghi 0 aproape. După începe un genu valgum mai exagerat și pe la 7-8 ani rămâne cu un mic genu valgum, adică genunchi apropiați, tibiele mai spre exterior. Peste 3 ani nu e normal niciodată. Nu se va corecta, ci dimpotrivă, se agravează. Odată ce copilul începe să meargă și noi avem greutatea pe greșită, practic se agravează și continuă progresia spre interior. Atunci e momentul în care trebuie să veniți la ortopedie pediatrică. Dacă vedeți prieteni cu paranteze, la 3 ani, obligatoriu, consult ortopedie pediatrică, facem o radiografie și stabilim cauza, de multe ori rahitism sau alte patologii. Aici e un genu valgum, distanța dintre maleole, dintre oușoarele gleznelor, este mare, genunchii sunt apropiați. După 8 ani ne gândim la o corectare dacă îi peste valorile normale. Foarte discutat la consultații, copilul meu calcă cu picioarele în interior. Noi îi zicem picior plat flexibil. De ce e flexibil? În momentul în care stă pe tălpi, se vede mușchiul acesta cu tendonul ahilian, călcâiul merge în exterior, bolta plantară se aplatizează. E flexibil pentru că atunci când activăm mușchii, îl punem pe vârfuri, se îndreaptă foarte frumos, se face boltă plantară foarte frumoasă, deci e un picior plat flexibil, care până la o vârstă de 7-8 ani este iarăși considerat fiziologic și nu necesită niciun fel de tratament. Recomandările pentru piciorul plat flexibil pe care toți bebelușii o să-l aibă. Absolut orice bebeluș care va veni la noi vor avea bolta plantară aplatizată. Odată, din cauza hiperlaxității ligamentare, lăsăm greutatea, glezna e foarte mobilă, toată greutatea pică pe bolta plantară. Este absolut normal. Și ca tratament, sport, activități în aer liber, încălțăminte normală, fără talonete, fără ghete ortopedice, fără absolut nimic. Bine, este o etapă fiziologică din dezvoltarea copilului. Barefoot, nu barefoot. Bun. Aici e un articol din 2025, în Spania a făcut concluziile. Evităm pantofii cu vârf îngust, adică nu aglomerăm degețelele acolo, pentru că cel puțin fetele vor purta tocuri suficient și bine, nu le începem de prea devreme. Încălțămintea cât mai flexibilă, mai ales la nivelul antepiciorului, spre degete, ca să putem face mersul într-un mod cât mai comod.
talpa complet plată, nu ridicat călcâiul, nu ridicat partea din interior, complet plată. Așa. Iar mărimea corectă esențială, un spațiu de 1-1,5 cm între degetul cel mai lung și vârful pantofului, să avem suficient spațiu pentru mișcarea liberă. Încălțămintea ideală îi protejează piciorul și nu limitează mișcarea naturală. Aici am câteva imagini. Nu vreau să vă încurajez numai decât să luați de tip barefoot, dar sunt papuci care sunt de tip barefoot fără a fi numiți barefoot, adică sunt mai ieftini. Așa. Astea sunt papucii normali, vedeți cum ajung piciorușele și în timp dezvoltăm asta, poate unele dintre dumneavoastră aveți deja halocevalg, care va trebui operat la un moment dat 40-50 de ani. Menționăm și ceva de pe partea de traumă, să zic. Am gândit la pronație dureroasă, una dintre cele mai frecvente din urgențe, pe categoria de vârstă pe care o discutăm astăzi. Mecanismul cel mai frecvent este acesta, de aceea îl descurajăm, încercăm să ridicăm de sub axilă sau din alte părți, numai nu de în zona respectivă. Dacă se întâmplă, nu e nicio problemă, nu vă alarmați, ca și semne că avem de-a face cu o pronație dureroasă, nu își va utiliza membrul superior, cotul stă flectat în pronație, adică cu palma în jos, durere ușoară, nu avem umflătură, tumefacție, nu avem vânătăi și acolo se va face o manevră și copilul va fi complet eliberat, fără nicio imobilizare, mergem acasă, nu vă internăm, nu se întâmplă nimic. Da, deci e o afecțiune ce se întâmplă până în 5 ani, din cauza laxității foarte mari, aici capul radial, când se trage, practic se luxează. Câteva semne de alarmă legate de mersul independent până la vârsta de 18 luni, șchiopătatul evident sau refuzul brusc de a sprijini piciorul, asimetrie severă, în ideea în care un picior nu seamănă cu celălalt, ori că e mai lung, ori că e mai în exterior, ori că e mai în interior.